Mergem și bine la aici. Eu când fac o schemă tuturor le pică fața. În vârchenda bine nu mi se încurcă ața. Cum am una, două, trei și aici e a patra. E super frumoasă, eu o numesc Cleopatra. N-am luat vârchenda tare, are nuanțe de gri. Dau airplay, nu și cu stânga intră la cât ai clipi. O să tot îmi iau kendama și dacă s-ar mai scumpi. Când dau ken cu unul zici că de mână s-ar lipi. Dar păcat că nu pot să fac cum face CRB. Toți din fața blocului vrem să fim ca el. Tot timpul vârchenda după mine și am mai multe să-mi iasă schemele bine. Tot timpul vârchenda după mine și am mai multe să-mi iasă schemele bine. Să fiu cel mai bun, mie mi s-a cam pus pata. Când am dacă ar fi o armă, aș face armata. Poate așa o să îl fac și eu mândru pe tata. Acum nu mai cucerești pe nimeni cu buche de flori. Dacă mă vezi cu kendama, acum o învârte trec fiu. Dar hai să-ți arăt ceva ce tu sigur n-ai văzut. Pot să pun bila în small cap în timp ce o țin pe gând. Dar păcat că nu pot să fac cum face CRB. Toți din fața blocului vrem să fim ca el. Tot timpul vârchenda după mine și am mai multe să-mi iasă schemele bine. Tot timpul vârchenda după mine și am mai multe să-mi iasă schemele bine. Când privești în copa ei, îți vin 1000 de idei. Sunt nebun și pentru un like, bag și două bile în spate. Dacă da, scrieți-mi. Tot timpul vârchenda după mine și am mai multe să-mi iasă schemele bine. Tot timpul vârchenda după mine și am mai multe să-mi iasă schemele bine. Adică nu zic așa de supărare, da? Salutare fraților, dacă v-a plăcut această parodie, dați un share pe Facebook cu hashtagul #NTKendama și puteți câștiga aceste 3 kendame minunate, adică 3 câștigători, 3 kendame semnate și puțin folosite la filmare.